Vă salut! Odată cu acest video vreau să fac o premieră pe acest cod, respectiv un podcast, un dialog. Până acum am făcut monologuri, de data asta vreau să-l aduc alături de mine pe unul dintre cei 6 foarte buni prieteni de-ai mei, respectiv pe Daniel Radu Finică, pe care îl cunosc el zice de 15, eu cred că de vreo 17 ani, respectiv odată cu mișcarea Zeitgeist din România, când ne-am întâlnit pe una dintre primele platforme de teleconferință, respectiv TeamSpeak, nu știu dacă mai există, am auzit că între timp a dispărut Skype-ul, celebrul dinozaur care a inspirat atâtea și atâtea aplicații și iată-ne de data asta într-un dialog. Ia, aduți aminte, Daniel, mai bine contextul în care ne-am întâlnit, cum s-a întâmplat cu mișcarea asta Zeitgeist. Da, deci ideea era, mersi pentru prezentare, apropo, scuze să o iau invers, mersi pentru prezentare, mersi pentru faptul că mă consider un prieten de ceva timp. Suntem prieteni foarte buni, dar suntem prieteni foarte buni pe partea vorbit, ca să zic așa. Da, deci iată 15 ani de care ne cunoaștem cel puțin, că nu ne mai aducem aminte așa clar pe unde, și în care am avut o grămadă de discuții foarte frumoase. Da, deci iată că ne știm de ceva vreme. Da, suntem cumva prieteni buni. Multe lucruri se schimbau pe vremea aia și recunosc, mintea mea nu e la fel cum era atunci, să-mi aduc aminte, dar pe scurt știu că a început să vorbim. Evident, subiectul a fost legat pornit de criza din 2008, că de acolo a plecat și Zeitgeist, mai mult sau mai puțin. Și cu ocazia aia s-a făcut într-adevăr o mișcare numită mișcarea Zeitgeist și de acolo fiecare am început să visăm ce ar putea să însemne. Evident, într-un final n-a însemnat mare scofală, dar a fost o idee. S-a făsăit. Aha. Am zis că s-a făsăit așa în sensul că n-am găsit o soluție prin care să convingem majoritatea. Apropo de Zeitgeist, la un moment dat plecasem, nu știu dacă ai fost și tu, cred că n-ai fost în grupul ăla, eram un grup de vreo 7, 8, 10 oameni din rândul membrilor Zeitgeist, care a mers pe stradă efectiv să împărțim un soi de program din ăsta, cred că pentru proiectul Venus. Dar oamenii erau total dezinteresați și privau așa cu suspiciune, ce mai vor și ăștia în oraș, nici nu înțelegeau. Deci cred că n-am găsit niciunul. Apropo, legat de suspiciune, o oră am ajuns până în parc și n-am găsit niciunul care să ne să se alăture nouă, să creadă că e interesant ceea ce facem noi atunci. Da, dar părea într-adevăr o chestie așa interesantă. Ai zis o chestie. Pe mine m-a atras al doilea Zeitgeist. Ai zis o chestie interesantă de suspiciune. De fapt, orice ideal, orice idee care o avem, o vom, cum a spus Jacques Fresco. Jacques Fresco zicea că omul, orice va face, orice idee nouă care vine, o va compara cu o altă idee care o are ca formă de comparație. Și, de fapt, asta este legat de conspirație, de prietenii, de orice formă de prietenie. Până la urmă va fi o formă de comparație. Și stau și mă gândesc că toate problemele noastre pleacă tocmai din această dilemă. Nu suntem capabili să eliminăm drumul ăla care are camioanele când merg și se încălzesc și asfaltul, creează un fel de șină, o numesc eu. Când mergem în spate, mergem exact pe drumul ăla și în capul nostru comparăm cu tirul din față. Avem nevoie de un drum care nu trebuie să ne imaginăm că există chestia asta și să fie șina asta și să putem să mergem fără să trebuiască neapărat să comparăm sau să vedem ce a făcut cealalt din față. Iar asta este foarte dificil. De ce? Pentru că majoritatea timpului nostru este bazată tocmai din exemple și exemple care se tot repetă, etc. Și pe aia evident că vedem, cum îi zici, pattern, vedem figuri, vedem fenomene care le-am mai văzut și atunci nu mai stăm să mai verificăm, ci sărim direct la concluzie. Și asta ne pune în pericolul evident să fim manipulați, și mă refer în mod special
la chestii populare care sună bine pe hârtie, dar când e vorba de verificat, nici eu ca persoană care cred în conspirație și nici cel care mă oferă conspirația, de fapt dovezile lui sunt dovezi verbale, vizuale, dar nu sunt replicabile. Da, când vine vorba de Zeitgeist, orașul ăla lui Jack Fresco, că ai vorbit despre el, proiectul Venus, era așa o chestie super SF, părea că ne ducem cumva într-un soi de navă cosmică, are un aspect de navă cosmică, așa împărțit, totul calculat, nu știu ce, dar când a fost vorba să punem în practică, dacă îți mai aduce aminte, totul s-a redus la o grădină, la o proprietate de pe undeva de pe Tâncăbești sau unul dintre satele, una dintre localitățile din jurul Bucureștiului unde trebuia să facem agricultură. Deci, practic, de la ASF ne-am întors cumva la perioada preindustrială, trebuia să facem agricultură sustenabilă. Și noi doi mai avem încă un amic rămas din perioada aia Zeitgeist, Valentin, o să-l aduc și pe el la podcast, pentru că el susține poziția Rusiei în războiul ăsta din Ucraina și vreau să-i aud și lui argumentele, să vedem cum le zice. Și la un moment dat nu ne-am putut pune de acord nici măcar să ajungem acolo. Deci proiectul ăsta a murit așa cumva în fașă, Zeitgeist, dar a fost o premiză de la care, iată, să pornim o prietenie foarte bună, eu cu tine, foarte interesantă. Cu el nu prea am comunicat așa de mult, că m-am mai întâlnit cu el pe stradă, dar abia în ultimii ani, așa, de când a venit și el la tine în Olanda, am reluat cumva legăturile, mă mai întâlneam cu el pe stradă, din când în când și mai discutam, dar cu Daniel am fost și încă sunt foarte apropiat. Păi da, dar tocmai asta era ideea. Da, și noi, practic, ne-am schimbat. Acum, probabil că dacă m-aș duce din nou, dacă ne-am întoarce acum 15 sau 18 sau 16 ani sau 17 cât or fi, nu știu, tu ai mai venit la Zeitgeist, că eu m-aș duce în continuare tot așa să-mi cunosc oamenii, deși foarte mulți s-au dus în direcții diferite doar cu tine și cu Valentin. Și din când în când cu Batchi de la Constanța mai interacționez, dar foarte rar, pur și simplu. Deci cam ăștia am rămas așa din grupul ăsta. Da, și ideile s-au schimbat, într-adevăr, cum ai zis și tu. Unele, deși eu am rămas în continuare fidel pe Zeitgeist 2, ăla, Zeitgeist Addendum, care pentru mine încă este unul dintre cele mai bune în materie de financiar, și cu partea aia, a doua parte pe care nu o văzusem, am văzut-o după ce am văzut Zeitgeist 2. Problema Zeitgeistului nu e că o problemă sau că n-a fost să fie. Când Nokia lansa Nokia Communicator în 90, lansa Nokia Communicator 9000, așa se numea. Era mult prea devreme, era o chestie extrem de scumpă și acum sunt scumpe, dar acum măcar au utilitate, au mai mult sens, poți să faci într-adevăr mult mai multe și acum într-adevăr sunt scumpe, dar acum este momentul pentru telefoanele astea foldable, astea care se deschid. Pe vremea aia nu mergea, nu aveau sens. Cam așa este și cu Zeitgeist. Zeitgeist are nevoie de o rampă, iar era într-adevăr un potențial de o rampă, dar nu era. Pentru că, cum nu știm că nu era? Pentru că nu este, că nu a dus undeva. Dar da, părea că este, dar n-a fost. N-a fost pentru că el de fapt nu a propus, Peter Joseph, creatorul lor, nu a propus, nu a vrut să propună neapărat sau nu a avut ce să propună, ci doar să critique sistemul actual. Nu a propus ceva în mod clar, decât atunci cu unirea cu Jack Fresco și cu proiectul Venus, repunerea cumva, reîncălzirea proiectului Venus, pe care Jack Fresco îl are de mai mult timp în plan, 70, dar care, 70. Până la urmă, știm și eu și tu că doar am trăit situația aia atunci, el pare foarte SF, dar când a fost vorba să-l punem în practică, ieșea un tot fel de agricultură, adică o societate preindustrială cumva, cum s-a întâmplat și cu comunismul până la urmă, care el a propus așa niște chestii seducătoare, i-a sedus pe mulți, dar când a fost pus în practică, până la urmă, pe aceleași instituții și a ieșit un socialism, au recunoscut măcar
comuniștii, pe jumate așa ei s-au numit în continuare comuniști, dar republicile din est, centru și est s-au numit până la urmă republici socialiste. Da, deci problema e că nu a convins și nu are resurse să pună în valoare cuceririle științei și tehnologiei, din păcate. Asta e, cred că e problema a tuturor sistemelor ăsta care se doresc a fi implementate. Adică nu reușesc să convingă acolo zona aia de oameni foarte valoroși. Eu consider că problema e un fel, e animalic un pic. Problema e ca un animal. E ca și cum tu vrei să convingi un leu în mijlocul căprioarelor să nu o mănânce. Asta vrem noi de fapt să facem. Cum faci asta? Hai! Da. Pe de altă parte, ne aduce aminte celebra expresie a unui filozof, nu vine acum în minte, unui sociolog, de fapt, sau mai mult politolog, că democrația trebuie să fie mai mult decât votul a 2 lupi și o oaie, a ceea ce urmează să mănânce seara la cină. Da, tot asta e adevărul. Cam pe acolo, asta e de fapt problema. Noi cu asta ne confruntăm și noi refuzăm să înțelegem acest aspect. Pe lângă asta, cu toată democrația, cu tot ce avem noi, în continuare, problemele de bază sunt aceleași de mii de ani, și anume oameni în stradă care nu au locuință și nu contează de ce țară vorbim, toate au probleme de genul ăsta. Faptul că dacă ai făcut un pas greșit poți să fii dat afară din casă fără șanse să te întorci înapoi. Deci, din moment ce noi n-am rezolvat problemele astea, cum putem noi vorbi de evoluție? Ce evoluție? Noi nu avem o evoluție. Noi tot avem o sclăvie a rămas. Și sclăvia asta nu pare să dispară, pentru că nici măcar nu contează dacă cineva vrea sau nu. Chiar și dacă este Statele Unite și nu contează de ce țară. Dar ai nevoie de o mișcare așa de puternică încât să șocheze pe cineva cu adevărat și să-i dea pe spate. Și nu merge cu exemple aici. Nu merge. Uite de la Statele Unite. Statele Unite, cel mai mare promotor pentru o perioadă de timp legat de libertate. Și acum când a fost pus în situația tocmai cu arme, că noi ne apărăm țara, dacă vine un tiran, că vine Trump cu autocrația și ce? Păi da, dar e cu noi. Deci cât timp e cu noi, nu mai e nevoie să ne mergem împotriva. Asta a arătat încă o dată, democrația nu merge, mai ales când e pusă în poziția asta. Și de fapt asta s-a întâmplat relativ asemănător când a venit Hitler. Că Hitler de-aia câștiga, nu? Că Hitler tot prin voturi, Hitler n-a furat, că a insistat, că a făcut el cu nu știu ce, dar până la urmă tot prin voturi. Să știi că, dăm voie să te întrerup aici, Hitler n-a câștigat alegerile, ci pur și simplu a fost ajutat, a fost împins din spate și a fost împins de spate de la începutul partidului nazist, pur și simplu, pentru că pe timpul ăla el era un biet sărac care n-avea o lețcaie în buzunar, deci pur și simplu dormea prin parc și pe bănci, nu avea din ce trăi și cineva a pompat frumos în el așa, ca să-i dea săli din astea în care să se dezvolte și ușor, ușor a crescut, iar la final tot nu a fost ales. Cei mai mulți erau împotriva dictaturii naziste care se instaura așa de la cap la coadă, cum zic așa, pas cu pas, deci mergea în direcția aia, numai că a fost o chestie foarte ciudată de Hindenburg, președintele Republicii de la Weimar, a fost convins cumva să mai candideze odată, deși era foarte, foarte în vârstă și se vedea că își pierduse foarte mult abilitățile. Oricine ar fi putut candida, ar fi, evident, de calibru, și erau destui oameni de calibrul lui Hindenburg, ar fi putut să îl bată pe Hitler, dar l-au preferat pe Hindenburg. Și atunci Hindenburg a câștigat, evident, alegerile, cu lejer în fața lui Hitler, și partidul nazist a câștigat alegerile pe de altă parte, dar nu majoritatea, deci a avut undeva la 40%, deci cam același lucru era, doar că antinaziștii s-au împărțit într-o grămadă de partidulețe din asta, cum se întâmplă de obicei în democrațiile liberale. Și după ce Hindenburg a murit, Hitler a ajuns automat cancelar și a instaurat dictatura, pur și simplu n-a mai avut nimeni ce să facă. Deci iată, printr-un subterfugiu din ăsta a ajuns el acolo sus. Nu
pentru că l-ar fi ales. Nu l-a ales majoritatea. Deci asta a fost o mare păcăleală a istoriei. Eu n-am zis că l-a ales, că nu asta am zis că a câștigat. Eu mă refeream, adică că într-un final, la asta mă refeream că a câștigat, într-un final a ajuns în vârf. Nu mă refeream că, da, dar de fapt nu a fost o minciună, că eu știam că Hitler n-a câștigat de fapt. Asta cu toții știm, că el de fapt a fost al doilea, dar nu contează. Faptul că ușor, dar sigur, ca o picătură chinezească de apă, el a săpat. Și a săpat consistent. Că așa a făcut și Trump. Trump consistent. Că nu sunt eu interesat de președinție. După aia, dacă ar fi, da. Și tot așa, și le sapă. Și le-a săpat mereu și acum a săpat până în punctul în care și-a dat seama, stai puțin, că ăștia m-a lăsat să zic tot ce vreau eu, ia acum să pun în practică ce zic eu că vreau. Exact ca Hitler. Și Hitler până a aprobat acolo la greu. După aia când a ajuns sus, ia că de fapt eu pot să fac ce vreau. Da, și e foarte rău că a promis multe și n-a făcut nimic. Nu a făcut foarte multe. Stai puțin. Și ne amintim doar de stoparea, cum a zis? Că opresc într-o săptămână războiul dacă ajung președinte. Sau dacă eram președinte nu mai începea războiul din Ucraina. Ia uite, au trecut 6 luni sau cât numai din prima când auzi asta înțelegi că persoana respectivă are zero cunoștințe în politică. Zero. Da, e un păcălit și păcat că mulți l-au susținut, inclusiv prietenul nostru Valentin, parcă nu l-a luat, și un dizident pe care eu respect foarte mult, Radu Moraru, jurnalistul, care și el a avut niște emisiuni din alea, nu l-a mai urmărit atunci, pe undeva prin 2016, nu știu, 2000, și acum înainte de 2000, înainte de alegerile unde a pierdut la Biden. Și atunci a făcut tot așa vreo câteva luni de zile, n-am mai putut să mai urmăresc așa ceva, că nu era sub interesul meu. Dar uite că a fost păcălit și el. Între timp și-a mai pierdut și el din entuziasm, se vede, dar încă e susținătorul astfel de personaj acest Trump. În principiu nu am încredere, cam asta e. Nu am încredere. Eu nu e vorba de încredere. Aici vreau să zic, apropo, că vorbeam de conspirații. Orice chestie trebuie verificată. Când vine cineva, uite de exemplu acum, că mă uitam astăzi, și zice, vine J.D. Vance și zice, nu vă supărați că ei spun că, domne, că statistica făcută de poliție și nu știu ce, că de fapt e falsă și că nu știu ce. Bun, unde e dovada că e fals? Păi ce, trebuie să-ți dau dovadă? Ți-am spus că nu e, că așa este. Gata, aia e dovada. Asta e problema, că omul de rând nu mai poate să facă distincție. Băi, stai puțin, că tu nu poți să spui că tu îmi dai o pară să mănânc, când de fapt tu mi-ai dat să mănânc o portocală. Păi ce facem aici? Păi nu, că nu contează, e bună și aia. De la îmi zici mai întâi că îmi dai aia, după aia când nu-mi dai aia, spui nu, că, dar ce are aia? Mănânc-o pe aia. Adică cum le schimbă și le tot schimbă în continuu până când ajunge ce zic ei. Păi nu, da, am zis că îi dau. Nu! Am zis că îi dau ceva, n-am zis că îi dau pară. Și o tot schimbă până, exact ca și Putin. Punește războiul. Punem războiul de la aia. După aia o continuăm de la aia. Israel la fel. Păi nu, că din cauza că ne-a atacat, de la a atacat, păi stai, dar dacă tot am început, mai bine să-i și eliminăm. Dar la Trump e ceva de nu s-a mai văzut, adică la el nu că doar schimbă așa, că nu te-am lăsat așa, te-am lăsat să crezi. El efectiv trece de la una la alta, așa, de la o extremă la alta. Ți-aduce aminte cu taxele vamale, la un moment dat a impus taxe vamale din alea uriașe. După aceea au zis că taxele sunt zero. Cu TikTok de asemenea, undeva pe primăvară parcă, a zis că nu, TikTok nu mai are voie în America. Nu știu ce, până la urmă nu s-a întâmplat nimic cu TikTok. Toată lumea era speriată de că nu mai poate acționa TikTok. Deci uită total de ceea ce spune. Zice niște chestii din asta foarte radicale la un moment dat, după care revine ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. E ceva, nu știu... Eu vreau să mă reîntorc la relație, și anume ideea de acceptare. America trebuie să accepte că și-a pierdut puterea. Dacă nu accepti, nu poți schimba. America trebuie să înțeleagă, la fel ca și Rusia. Rusia nu mai are potențialul să mai vină superputere. S-a dus, gata, s-a scurs. Rusia s-a scurs. Orice mai face acum, gata. S-a scurs pentru că relațiile s-au dus, gata. Mai sunt țări interesate să cumpere, dar India, de exemplu, cumpărând petrolul de la Rusia, nu va face decât ca ei să crească peste Rusia. Rusia nu mai poate, gata, s-a terminat.
și a omorât și populația. Și a eliminat toți cetățenii care erau deștepți adus. Business-ul s-a dus. Și mă refer la nivelul la business, da, vin chinezii, dar chinezii vin ca să crească peste ruși. Nu mai crește Rusia, s-a dus. Adio. Statele Unite acum singura chestie care trage cu adevărat este în software. Dar ce crezi? Nici asta nu o să mai meargă. Pentru că acum chinezii sunt tari pentru că au un număr gigantic de ingineri. America nu mai are. America acum încearcă cu AI, dar la fel, numărul va vorbi. China are numărul. Statele Unite nu are numărul. Cu atât de mult cât crede America că face ceva pe treaba asta, nu are cum. America, dacă nu acceptă chestia asta, tot ce va face este exact ce face Rusia acum. Să aibă un război în care considere că au nevoie de un război de mărăție. Ne reîntoarcem la chestii tradiționale și te duci foarte repede la fund. Statele Unite declarând că, domne, noi vrem ca Canada să devină statul cu numărul 51. Cum? Trebuie să invadăm Islanda, că avem nevoie de Islanda. Ce sunt astea? Da. Într-adevăr. Și uite, eu sunt de acord cu tine în ceea ce privește China, că am mai vorbit noi despre ea, dar uite, cineva mi-a spus acum vreo câteva zile că de fapt toată economia asta a Chinei e făcută din plastic, care la un moment dat va cădea. Adică inclusiv construcțiile lor gigantice, alea, zgârienorii ăia de prin Beijing și de prin Shanghai, care sunt foarte spectaculoși și că de fapt ar fi așa cam din plastic. Ce părere ai? Cum comentezi? Da, asta este spusă de oamenii care pur și simplu nu înțeleg China, iar preferă China să se ducă la fund. China nu se va duce la fund. China este o țară extraordinar de veche. Iar cei care merg pe direcția asta merg pentru că au nevoie, cum ar veni, ca un fel de du-te dragă și încearcă să vezi cum e cu alți bărbați, că nu vei găsi altul mai bun ca mine. Exact în stilul ăsta merge. Și din cauza asta sunt orbi la faptul să înțeleagă. China învață, China pune în practică, China merge înainte. Toți ceilalți noi stăm, vorbim, păi stați că să vedem că de fapt am încercat și nu, China trece peste aspectul ăsta. China are plan clar. Doamne, noi vrem să mergem în direcția aia. Trebuie să construim centrală, pe noi aici asta, ce centrală? Păi nu, că în partea asta oamenilor nu le place centrala că le miroase. În China nu există chestia asta. Că e bine, că nu e bine, nu despre asta e vorba. E vorba de progres, e vorba de ce fac. China, în momentul de față, nu mai are cum să oprești. China va fi oprită în altfel. Dacă nu are grijă, va fi oprită de ea singură, și anume populația. China și-a născut toată populația pentru pensie și nu este suficient. În momentul de față, China are o cădere masivă de populație. China, la rândul ei, nu vrea să importe oameni. Japonia nu vrea să importe oameni. De fapt, multe din țările astea sunt așa de mândre că nu vor să importe oameni. Tu dacă te vei duce în China, niciodată nu vei fi chinez. Dacă te duci în Japonia, niciodată tu nu vei fi japonez pentru ei. Da, ideea e că sunt și mulți. Și în Japonia încă sunt mulți. Și în China nu mai vorbim, că au avut până acum 20 de ani mari probleme cu suprapopularea. Știi, problemele cu singurul copil, regula singurului copil, de fapt era o lege, și cu multe alte probleme care decurg de aici, respectiv că țăranul chinez a preferat să păstreze copiii de sex masculin și la un moment dat a existat o mică discrepanță din asta cu foarte puține femei și mai mulți bărbați. Și știi părerea mea, că am mai tot spus-o, anume că amenințarea asta că s-ar putea să fie mari probleme sociale din cauza bărbaților care rămân necăsătoriți în China a fost una dintre negocierile, unul dintre punctele importante ale negocierilor pentru industrializarea Chinei. Adică pentru infuzia asta, părerea mea e că marile familii occidentale au pătruns cumva și controlează China. Altfel China nu putea să vândă nimic în Occident. Până la urmă, nu putea eu nu sunt de acord cu asta. De fapt, uite, invers. Asta e un punct cu care nu suntem de acord. Păi nu sunt de acord, și e bine să vorbim. Vestul ce a vrut a luat muncă ieftină. E altă formă de sclavie. Păi de ce trebuie ei să convingă
să vândă în Europa din moment ce europenii au zis, băi, noi vrem ieftin, noi vrem mulți bani. Dacă Europa... Da, ți-aduce aminte, pe undeva prin anii 90 apăruseră acele asset-uri, acele produse care imitau produsele occidentale. Adidas, de exemplu, în loc de Adidas, chinezii aveau Adidas sau exact. Eu știu. Și prima companie a fost Levi Strauss, care s-a gândit, nu putem așa, hai să mergem să-i cumpărăm. S-a dus la ei direct în China, i-a cumpărat acolo și s-a mutat cumva acolo și a făcut Levi Strauss original, dar în China. Că încă se mai vorbește la un moment dat, ce nu e original, e made in China. Și cumva încă mai au complexul ăsta al imitației. Dar, cum zici și tu, într-adevăr, au trecut peste el, adică au vândut ieftin cu produse similare, că Adidas ăla nu era de calitatea produsului original, însă nu era departe de el. Deci cumva ei au învățat din tată în fiu, așa ușor, câteva generații, să-l facă ușor chiar mai bun, că așa s-a întâmplat, că acum vedem niște construcții din astea și nu numai construcții, inclusiv produse din astea venite încoace în lumea occidentală, produse care le depășesc pe cele occidentale în materie de calitate. Da? Poate de știi fapt, tu mai mult sau poate mă contrazici. De fapt, e altă problemă aici, că tu zici că dacă depășești sau nu. Nu. Problema este că noi ce vrem să importăm? Vrem să importăm lucruri care sunt ieftine, ca să facem profit. Chinezii fac produse de calitate. Cine spune nu, înseamnă că, repet, nu înțelege China. Chinezii fac produse de calitate de te doare capul. Diferența este că noi vrem ieftin ca să le vindem scump, să facem profit. Eu dacă le produc în Europa, eu nu pot să am același profit. Și atunci, ca să pot să mă diferențiez, eu trebuie să vând doar pe alea de calitate. Ai înțeles? Și atunci tu ce faci? Repet, ca să faci bani, trebuie să aduci pe alea ieftine, că vrei să faci și mai mulți bani. Că de-aia îi zici, vinzi la duzină, cum era, dacă vrei să faci bani sunt două variante. Ori să vinzi în cantitate, ori să faci scarcity. Dar tot același lucru. Dar ce părere ai despre tendința asta care se manifestă deja de 10 ani și care mărturisesc că m-a atins și pe mine, de respingere a unor produse făcute în zona asta extrem orientală, pentru că se folosește mână de lucru mult prea ieftină și chiar mână de lucru infantilă. Copiii sub 18 ani lucrează la diferite produse, inclusiv la produse din asta de hardware. Cum comentezi treaba asta? În Olanda ce? Nu se lucrează la 14 ani în supermarket? Și le dă și bani mai puțin. Și la noi aici în România se lucrează la fel. Păi da. Pe la 14-16 ani. Da. Și tot așa, dar part-time. Deci Tot degeaba, așa e part-time? degeaba dăm noi în China, noi dăm degeaba în țările alea. Repet, noi încă nu am rezolvat problemele de bază, nu am rezolvat housing, casele, n-am rezolvat homeless, n-am rezolvat de fapt nimica, n-am rezolvat nici măcar toaletele publice. Noi deja vorbim de multe chestii care n-au niciun sens, noi nici măcar toalete n-avem. Cum poți să... Dar vezi că deja ce gândești tu acum este un pic SF, adică este un lux. Dacă ne gândim la facilitățile pe care le au indienii sau bangladejenii sau indonezienii sau chiar chinezii, deși în China am înțeles că salariile acum sunt foarte mari, cel puțin în orașe, în marile metropole, au niște salarii foarte mari. Da, vezi, noi facem Dar dacă comparație. ne gândim la cei care lucrează pe vase ca să nu plătească compania respectivă impozite, deci nici măcar impozite nu vor să plătească și atunci creează un fel de stat din ăsta paralel, numește-l tu cum vrei, din vase din astea care circulă la un moment dat în zone mai calde, mai reci, evită furtunile pe cât posibil și produc niște produse din astea extrem de ieftine cu oameni care nu mai te gândești la ei, că ei nu au niciun fel de casă, dacă stau pe vaporul ăla, nu știu ce casă poate să-și facă ei sau ce poate să spere să-și creeze la un moment dat. Deci iată că toaletele publice și, cum zici tu, housing-ul, homelessness, nu e o problemă așa pentru noi de ofiță, dacă le comparăm cu problemele celor de acolo, care creează produse ieftine pentru noi. Nu mai țin minte exact cum a zis Hrușcev, dar văzusem astăzi un documentar cu el și zice el că
Era vorba de o comparație, un american, un primar, nu un primar, nu mai știu, zicea, președintele la 20th Century Fox. În fine, vorbea cu el și la un moment dat vorbea cum ar veni, cum a ajuns el de la nimică și că a ajuns el președintele la alta mai compania. Ce zice Hrușev? Și vine și el cu o poveste și zice, tu de unde crezi că eu am venit? Tu nu tot din nimic? Adică el vrea să arate că, domne, vezi, capitalismul și în cazul Statelor Unite, că vezi, el a putut din nimica să ajungă dita mai președintele. Și ăsta zice, pe și nu RSS la fel. Adică ideea e că, într-un final, deși sistemele astea, clar, sunt foarte diferite, clar, dar la sfârșitul zilei, toate de fapt merg în aceeași direcție. Da, noi pe partea asta mergem pe drum bătătorit, ei merg pe autostradă, dar tot drum e. Că de fapt aici e distincția, tot drum e. Unii spun, domne, drumul bătătorit e mai bine din cauza că ăla e singurul drum care au mers toată viața, iar alții au mers doar pe autostradă, nu poți să-i pui pe drum bătătorit, dar culmea că e invers, e bine. Că de fapt asta vrea capitalismul să scoată în evidență. Bă, da, și voi puteți să faceți ce facem noi, dar nu e mai bine parcă pe asfalt? Iar ei, din cauza că sunt mândri și toată viața au fost pe drum bătătorit, îi spun pe nu, că pe drum bătătorit e mai bine. Și de aici încep să apară probleme. Că tu vrei să-i convingi că e mai bine pe drumul ăla. Am discutat o grămadă de lucruri, din păcate am pierdut foarte multe discuții aprinse și foarte interesante, în urma cărora chiar am scos o secțiune din cartea mea, Manifestul Societății Automatiste. Iată că din dezbatere poate să iasă niște lucruri incredibile și cu ocazia asta fac apel la dumneavoastră, cei care vă uitați, sau poate la alții care s-au certat acum în perioada asta, decembrie 2024, iunie 2025, pe politică. Și asta nu e un lucru foarte bun, pentru că fiecare are dreptul la o idee politică, chiar dacă uneori e greșită, dacă se bazează pe informații false, e bine să le aducem aminte, dar faptul că oamenii nu au înțeles că e nevoie și de stânga și de dreapta în politică, și de o parte și de alta, doar dreapta sau doar stânga înseamnă dictatură, înseamnă unilateralitate. Noi suntem un ansamblu de progresism și conservatorism. Instinctul nostru de conservare se cheamă frica, instinctul nostru, să zicem așa, sau ansamblu de instincte progresive se centrează în jurul sexualității. Da, sexualitatea e de dreapta cumva și frica e de stânga, adică e una a precauției. Deci dacă e foarte rău că foarte mulți oameni, și din păcate pe conturile mele am șters o grămadă de mesaje și pro-Georgescu Simion și pro-ălălaltul Nicușor Dan sau Lasconi, cum era atunci, pentru că oamenii nu au înțeles faptul că trebuie să dezbată normal, firesc, onest și după care să își reia viața normală fără atitudini din astea războinice. Da? Că dacă noi nu înțelegem că celălalt, chiar dacă are o altă idee decât noi, ne poate ajuta în general sau poate ajuta special. Nu merge ce spui tu aici. Diferite. Nu merge. Și nu merge, pe hârtie într-adevăr sună bine, dar nu merge. Pentru că dacă ai un ideal, pentru idealul ăla oameni mor. Tocmai de asta, de fapt, de aici ne separăm. Sunt oameni care sunt capabili să se omoare pentru un ideal. Eu am un ideal, dar pentru idealul ăla nu sunt capabil să mă omor. Decât dacă vii să mă ataci direct. În cazul ăla, da. Aia este o formă de apărare, dar ei ceilalți, sunt pe fondul de atac. Ei sunt pe un fond de atac, de fapt. Ei nu așteaptă, ei pur și simplu vin în atac. Că de asta e și problema în Statele Unite legat de republicani. Republicanii zic nu, că să ne înțelegem, că nu știu, mai zic și ei nu prea sunt așa de interesați cu să ne înțelegem. Ei spun clar, doamne, noi vrem să facem asta, dacă nu vă place, ieșiți din țară. Acolo nu mai există discuție. Ei nu vor să discute, ei vor să sară direct la ideea lor. Ei nu vor să debiteze. Da, putem să discutăm dacă sunteți de acord cu noi. Aia nu mai e discuție. Înțelegi? De asta, de fapt, da. ideea că, de fapt, noi putem să discutăm și că ne ascultăm este eronată. Eu sunt foarte interesat să discut cu oamenii, dar ei sunt interesați ca ei să-și spună punct de vedere, ca eu să fiu de acord cu punctul lor de vedere. Aia nu mai este discuție, acolo nu avem cum să tragem concluzii și nu avem cum să construim ceva. Din moment ce tu vrei doar să te ascult ca să fiu de acord cu tine.
Așa este, da, trebuie să înțelegem faptul că și celălalt are dreptul să ia de la tine cât crede el de cuvință și are dreptul să nu ia nimic până la urmă, ci să rămână cu ideile lui. Este un lucru normal și natural. Orice fel de tendință de a impune cu forța ideile tale cuiva și a nu lăsa omul să-și aleagă efectiv ce e el acolo în ceea ce spui tu, presupune forță, presupune până la urmă dictatură, chiar dacă e ușor mai mascată așa. Și noi asta trebuie să înțelegem și dacă nu o să înțelegem lucrul ăsta, din păcate o să rămânem într-o mentalitate din asta ușor medievalistă, să zic așa, deși societatea până la urmă e cu un picior bine spus în perioada medievalistă. Vedem câte războaie se întâmplă și vedem câți oameni sunt incapabili să negocieze și să-ți găsească limitele libertății unul față de celălalt. Și noi asta trebuie să facem. Păi, la câte divergențe am avut noi, eu cu tine, Daniel, noi ar fi trebuit să ne strângem de gât până la urmă. Dar am avut de fapt cele mai frumoase momente împreună. Am fost împreună în Grecia, am fost atâtea lucruri și râdem foarte mult. Divergențele deci noastre sunt diferite vorbim, pentru că tu spui o părere, eu spun, bă, e ok, eu sunt de acord cu ce spui tu, dar fii de acord și cu ce zic eu, pentru că e clar că nu e un adevăr absolut. Tu nu deții un adevăr absolut, eu nu dețin un adevăr absolut. Iar atunci când nu e un adevăr absolut, înseamnă că e subiectiv și uite, așa construim. Dacă tu vii și spui, nu, e doar așa, atunci nu mai e nimic care mai poate fi făcut acolo. Da, știi foarte bine că în discuțiile noastre de multe ori ne-am oprit în situația în care ne-am recunoscut fiecare că suntem pe două poziții divergente. Pe subiectul ăla am discutat la antereluat uneori la distanță de câțiva ani și am înțeles faptul că fiecare suntem pe pozițiile alea și fiecare am acceptat până la urmă faptul că și celălalt are cumva drept să creadă în felul ăsta, că de asta până la urmă am continuat să vorbim și am continuat mai ales să glumim, că noi acum suntem serioși în momentul în care dăm acest podcast, dar în momentul în care noi ne sunăm așa, amestecăm foarte multe glume și râdem foarte mult. Cu Daniel cred că e omul cu care am râs cel mai mult. Da? Am râs cu toți prietenii mei, dar cu el am râs cel mai mult de la numeroase glume. Iată că am putut să trecem de la o divergență pe care am avut-o la un moment dat la o stare de coeziune, până la urmă o coeziune microsocială. Și mă gândesc asta, dacă aveți în familie sau eu știu prieteni cu care v-ați certat pe politică, duceți-vă și găsiți punctele astea comune și reluați-vă vechile obicei și vechile relații de acolo de unde au rămas. Pentru că e păcat să vă pierdeți prieteniile pentru, până la urmă, niște lucruri administrative. Prietenia e o chestie de suflet, e o chestie de spirit, e o chestie de interacțiune și de compatibilitate emoțională, spirituală, you name it. Pe când politica, dimpotrivă, e chestie așa mai mercantilă, ține de administrația fondurilor, până la urmă. Deci e foarte important să eu n-aș merge neapărat că dacă eu nu merg pe ideea că trebuie neapărat să ții o prietenie. Părerea mea că o prietenie trebuie să fie un fel de o decizie. Eu vreau să fiu cu persoana pentru că mie îmi place că în momentul ăla asta se întâmplă. Și atunci e corect. Dar nu trebuie să ții o prietenie doar de dragul că ai avut vremuri bune și persoana respectivă nu te mai înțelegi cu ea și ai totuși să rămână în cercul meu. Nu! De ce? Toți oamenii se schimbă. De ce? Că oamenii divorțează. Una este ce vorbim noi la început și ce ne imaginăm noi că va fi relația și atunci când te ieși cu persoana respectivă stai puțin că de fapt era un vis ceea ce noi de fapt vorbeam. Noi nu suntem capabili să facem lucrarea împreună. Că în momentul în care suntem puși în situația în care lucrurile respective să le punem într-adevăr în acțiune, de fapt, noi nu suntem compatibili. Și nu e nicio tragedie. E mult mai bine să recunoști problema și să zici, băi, nu am încercat, nu merge, nu e problemă. De fapt, asta e cel mai important. Faptul că ai încercat, nu merge și zici, bă, nu merge, dar nu e problemă. Că noi am încercat. Merge mai departe. Merge mai departe. Da, acum știi cum e? Una e prietenia, alta e dragostea de cuplu. Că uneori se întâmplă ca dragostea de cuplu să apară fără prietenie, cum e la început. Și de obicei știm că dragostea la început e cea mai puternică. Prietenia vine după aceea, după ce ne cunoaștem.
Dar se întâmplă și peste ani, efectiv, să fie așa ceva, o dragoste și nu prietenie, atunci când efectiv chiar un fel de dispreț la un moment dat există, dar și dragoste. Uite, de exemplu, în situațiile familiilor abuzive, da? Cu un membru abuziv, cumva cel abuzat nu se poate desprinde. E clar că îl disprețuiește pe abuzator, dar nu se poate desprinde. Și știm celebra replică sau celebra, nu știu cum să zic, zicere românească: e rău cu rău, dar e mai rău fără rău. Deci stai acolo într-o relație din asta abuzivă. Nu e neapărat că e o tragedie faptul că nu se poate despărți. Problema e că nu acceptă situația. E un fel de n-am încotro. Știu că ea sună la fel. De fapt trebuie să accepte. Că de fapt de aici eu consider că pleacă problema. Nu poate să accepte de fapt că era situația. De fapt dacă ar accepta, chiar și dacă stă, dar este o acceptare și atunci de fapt situația devine lucrabilă, cum îi zici, manageable, da? Și de fapt aici zic eu că devine problema. Oamenii nu sunt capabili să accepte situația. Bă, ok, sunt sărac, bun, sunt sărac, ok, ce am ca om sărac? Păi am, bun, eu accept să fiu sărac, da, bun, de ce? Pentru că nu vreau să lucrez 7 zile pe săptămână pe bani puțini. Dar dacă pun fiecare ban un pic din alea 7 zile, pun deoparte, după aia pot să fac asta. Păi nu, că eu vreau să și beau, eu vreau să și fumez, eu vreau... Bun, deci înseamnă că nu vrei să-ți accepti de fapt situația, tu vrei să-ți imaginezi că tu ești om cu bani, că tu cumperi aia, dar de fapt tu ești sărac. Nu, accepti situația și lucrezi la ea ca să o îmbunătățești, că de asta vrei să o accepti. Sunt sărac acum, dar nu înseamnă că trebuie să fiu sărac pe viață. Da, uite, situația banilor și situația materială în general cauzează foarte multe probleme ale cuplului. E numărul 1 pe planetă. Numărul 1, da. Și eu sunt de acord cu tine că e numărul 1 dintre probleme, dar sunt și alte probleme. Droguri. Acolo. Și apropo, droguri, fumat. Am făcut un al treilea canal până la urmă pe principalele platforme media, cu excepția Internet Archive și Rumble, unde le-am băgat pe toate, un al treilea canal de un fel de consiliere de cuplu, Baldovin Ții se cheamă, nu numai consiliere de cuplu, puteți să intrați acolo. Nu i-am făcut pentru prima dată când îi fac, cred că i-am mai făcut totuși la o dată în reclamă, să zic așa, dar în rest nici eu nu prea intru pe el, că nu prea am timp, mă ocup de alte lucruri, dar încerc așa să punctez din când în când care sunt valorile întemeierii și a consolidării cuplului. Și cu asta am încheiat paranteza cumva, dar da, într-adevăr, revenind la ce spuneai tu, da, trebuie cumva găsită o armonie între dorința asta de îmbogățire, de avuțire și dorința de păstrare a ceea ce e conservator, că până la urmă o relație înseamnă un anumit soi de, să zicem așa, consolidare conservatoare, microsocială cu o anumită persoană. Asta înseamnă o relație afectivă până la urmă. Și uite că eu am mai spus acolo pe Baldovin Ții că o concepție din asta prea avară, o concepție de atingere, de parvenire socială, de creștere prea rapidă a nivelului social, toată lumea vrem, inclusiv eu și inclusiv tu, toată lumea vrem să ne îmbogățim. Credem că avem mai multe libertăți și, într-adevăr, unele libertăți administrative le avem, dar uite că putem să pierdem foarte mult dacă, din dorința asta de îmbogățire, noi muncim mai mult decât ne permite nouă corpul nostru și dorința și spiritul nostru și cumva devenim orcoholici. Și evident că în situația asta în care noi nu avem suficient timp pentru copiii noștri sau pentru partenerul sau partenera noastră, deja putem să ajungem la concluzia că, sau să trăim faptul că nu consolidăm relația și că ducem până la urmă la ruperea ei, pentru că persoana respectivă se consideră, eu știu, neglijată, copiii la fel se simt că nu aparțin cuiva și sunt și ei acolo un fel de decor și iată, asta este un important pas către
separarea cuplului și către dispariția, până la urmă, a dragostei în cuplu și distrugerea cuplului și a familiei în general, situații care, din păcate, se întâmplă prea des în societatea noastră actuală, mult prea des decât se întâmpla înainte de 89 aici, și asta este un punct negativ pe care nu l-am putut trăi atunci și nu l-am putut aprecia. Tu ai putea să spui mai multe, deși și eu am trecut printr-un divorț și tu ai trecut printr-un divorț. Eu cu Uite, divorțul eu sunt fericit, eu ți-am zis, eu de fapt divorțul consider că e probabil cea mai bună chestie care putea să se întâmple în viață pentru mine. Divorțul de fapt mi-a dat posibilitatea să înțeleg, unu, când te duci la fund, cum arată fundul, ceea ce de fapt, părerea mea că fundul este, știu că sună foarte ciudat, dar este foarte important de văzut fundul, pentru că dacă nu vezi fundul nu poți să înțelegi ce înseamnă să ajungi la fund. De asta inclusiv Marian Mario, care e un prieten cel puțin mai mult cu mine decât cu tine, presupun acum, el a fost la un moment dat la un fund din ăla absolut gen bătut, gips așa, gips de sus până jos, cu operații la urechi, la nas, la toate degetele, la tot. Omul ăla după aia s-a schimbat, era așa de arogant înainte, de nu zine să crezi. Eu l-am cunoscut exact cât se poate de aproape de perioada exact după ce a ieșit din spital. Și am avut discuții extraordinar de interesante, că de asta am și rămas așa prieten, că vezi, trauma, dar hai să zicem trauma sau necazul unește oamenii. Noi ne-am unit exact tocmai din cauza perioadei în care el s-a aflat. Ne-am unit foarte bine. De fapt, poate într-un fel sau mai mult sau mai puțin, la fel și eu cu tine, din cauza Zeitgeistului. Dragă, Zeitgeistul de fapt ce a fost? O unire din cauza unui fenomen rău, criza din 2008. Deci aia de fapt ce ne-a unit pe noi? Ne-a unit o formă de traumă. Trauma de fapt ne unește. Și ca să mă întorc la divorț, deci trauma a fost momentul în care pe mine m-a ajutat de fapt să înțeleg mult mai bine ce s-a întâmplat, de ce s-a întâmplat. Bine, am fost foarte interesat să înțeleg de ce s-a întâmplat, ca să pot să merg mai departe. Evident am iertat femeia. De ce? Pentru că femeia până la urmă a făcut ce trebuia de fapt să facă, și anume să fie fericită. Ăsta era mult mai important decât faptul că sunt eu cu ea sau nu. De fapt, aici a intervenit egoismul meu inițial, că eu am avut impresia că dacă ea nu e cu mine, dar de ce să nu fie fericită, practic? Din cauza că eu nu eram fericit, nici ea să nu fie fericită. Iar asta e o chestie egoistă. Băi, dacă când te căsătorești cu femeia și spui vreau să fii fericită și practic nu trebuie tu să fii cel care o face fericită, este irelevant. Dacă ea alege și tu alegi să fiți amândoi fericiți, ăla este cel mai important lucru. Dacă la un moment dat nu mai merge, tu urează-i să fie fericită, că tu asta i-ai dorit dintotdeauna. Dar tu vezi acum, dacă nu ți-ai ieșit ție cu ea, tu vrei ea să nu mai fie fericită. Ea la fel, ea să nu mai fii tu fericit. Așa ceva este egoist și nu are niciun sens. Dar de ce? Mergi mai departe și găsește, pentru că în toate punctele din viață tu vei avea puncte foarte sus sau jos și invers și ea la fel. Nu se pot uni toate odată în același timp. Da, e o poveste foarte lungă aici, cum ai ajuns tu la opinia asta. Inițial ai avut altă opinie, o știm, n-are rost să intrăm în ea, dar din asta e bine să dăm și altora de învățat, anume să înțeleagă atunci când celălalt pleacă din relație, să nu se cramponeze în relația aia. Pentru că dacă ei cumva au o criză temporară, vor fi din nou împreună. Fiecare va putea să compare pe pielea lui cât de bun sau cât de rău a fost partenerul după ce experimentează pe mai departe. În schimb, dacă, și asta se întâmplă de foarte multe ori cu relațiile, atunci când se despart, se fac albie de porci vechii iubiți sau soți. Și ăsta e un lucru foarte rău, pentru că practic își taie total legăturile unul cu celălalt. E normal că atunci când merg într-o altă relație, legăturile trebuie tăiate în bună parte, dar după câteva eșecuri de genul ăsta se pot întoarce la un moment dat și nu se știe cum se întoarce roata. Da, Așa, să revenim la tema cu relațiile. Tema cu relațiile, ce v-am scos în evidență din partea asta cu prietenie, vreau să zic că de aici plecasem.
prietenia și relația, că este relație de cuplu, orice fel de relație are puncte forte și puncte slabe. O parte substanțială dintre oameni se frustrează pe punctele slabe. E ca și cum te-ai frustra pe o pasăre că nu înnoată. Cam asta este problema umanității, de fapt, în general. Orice e problemă. Dar asta vreau să leg acum un pic. Vreau să spun că relația mea cu tine se bazează mai mult sau puțin exclusiv pe comunicare, nu neapărat pe chestii fizice, nu pe întâlniri, nu pe bău bere, nu pe nimic de astea. Dar faptul cel mai important este că, de fapt, că am rămas și ne-am înțeles bine partea de comunicare. De fapt, relația a rămas extraordinar de puternică tocmai din cauza că am explorat punctul forte, care este comunicarea. Da. Da, comunicarea care totuși poate să existe, și cu asta fac un apel la cei care se pierd în discuții politice, în tot felul de argumente din asta, chiar și de natură filozofică, și care uită că dezbaterea e foarte importantă, aduce la ceva bun, dar faptul că celălalt are o altă părere nu trebuie să fie un impediment pentru continuarea unor relații bune, unor amiciții bune, deși se cam știe că într-o anumită comunitate, într-o întâlnire, imediat ce apar discuții politice, apar și conflicte, și de asta foarte mulți oameni preferă să evite pur și simplu să discute politică la evenimente cum ar fi, nunți, botezuri, întâlniri chiar din asta, a ieșit la iarbă verde. Oamenii preferă și foarte bine că fac chestia asta, dar cred că ar putea să fie și mai bine dacă ar înțelege că celălalt are și el dreptul la o părere, indiferent care este ea, și faptul că din dezbatere poate să iasă un lucru foarte bun. Uite, eu cu Daniel am avut o grămadă de dezbateri din astea aprinse pe teme științifice, politice, filozofice și o grămadă de alte lucruri. N-am fost mereu pe aceeași lungime de undă, dar uite că din discuția cu el a ieșit o secțiune în cartea mea, Manifestul Societății Automatiste, în ceea ce privește posibilitatea ca atacul de la Pearl Harbor să se fi realizat de pe un hidroavion. Și secțiunea aia acolo, o să pun un link probabil ca să se vadă. Deci iată cum prietenia poate ajuta atunci unde nu te aștepți, atunci când prietenul are o altă părere despre ceea ce ai tu. Deci cumva noi trebuie să facem un efort să înțelegem că și celălalt, chiar dacă greșește, chiar dacă se înșală sau chiar dacă are o direcție cumva dubioasă, el poate să ajute cumva umanitatea ca general. Cred că aici este punctul în care ne intersectăm, nu neapărat eu și tu, dar părerea ta e bună pe hârtie, dar în practică nu merge. Dacă tu la un moment dat ai o facțiune cred că îi zice, care trage exclusiv la ideea că pământul este plat, ca tu pe ei nu prea ai cum să-i convingi. Dar din ce am citit și eu, când evident nu sunt eu expert pe domeniu neapărat, trebuie să faci de așa natură încât să nu-i privești de sus. Deci ăla este primul pas. Din momentul în care ei privi de sus, ei pierdut. Tu nu mai poți să mai colaborezi cu ei. Cel mai important lucru, de fapt, aparent, bazat pe ce am citit, spune că persoanele respective de fapt au probleme care și-au construit pe baza problemelor o bază. Iar pe baza aia încep și construiesc mai multe lucruri care de fapt sunt fictive la sfârșitul zilei. Și că aici este ca să o iau puțin în direcția legat de conspirații, că aici un pic duce la conspirații, clar, cu pământul plat. Problema conspirațiilor de fel este nu faptul că nu au posibilitatea de a fi adevărate. Nu despre asta e vorba. Dar e vorba că omul accepte din prima, când aude de conspirație, da, păi asta nu m-ar mira dacă e așa ceva real. Deci el automat nu mai caută să verifice, el automat acceptă și le cuplează între ele. Și după aia îl face susceptibil la orice altă conspirație. De asta când lumea spune ești conspiraționist, se referă la faptul că tu de fapt sari direct. La tine nu mai este necesar să cauți. Și chiar dacă cauți la un moment dat, cum mai poți să mai discerni ce este adevărul dacă oricum tu nu ai baze clare? Băi, eu am pe ce să construiesc bazele astea? Pe ce de fapt construiesc eu? Dar eu de fel am o structură clară ca să ajung acolo? Nu. Și problema e că conspirațiile de fel vorbesc,
nu alea care se dovedesc a fi adevărate pe total, dar de obicei au o bază care este inspirată pe oameni care nu sunt interesați să scoată adevărul, dar ei la rândul lor au îndoieli. Și din îndoiala aia creează o mișcare și nu trebuie la oameni să-i convingi neapărat, ci doar să umbli unde le este frică lor. Atât. Nu trebuie să fie adevărat. Da, ce-i drept, acum și termenul ăsta de conspirație și-a schimbat cumva și-a schimbat din sens, pentru că inițial conspirația însemna o uneltire împotriva orânduirii. O tendință fie de a produce asasinat politic, fie de a produce o lovitură de stat, fie de a răsturna cumva pe baze ilegale ordinea constituțională până la urmă, deși nu toate țările au Constituție. Așa ceva s-a tot întâmplat în istoria umanității. Deci, practic, conspirație la nivel de sens originar. După aceea, sensul conspirației s-a schimbat înspre tendință dizidentă și de asta eu prefer să evit termenul ăsta de conspirație și să vorbesc despre cel de dizidență politică, adică cumva nu neapărat de a merge să răstorni ordinea constituțională, că din păcate nu prea avem altceva mai bun în momentul ăsta de pus în loc, ci mai curând de a face presiuni cumva asupra autorităților, de a lua în calcul și părerea omului simplu, nu a lua deciziile doar un grup din ăsta privilegiat în societate. Și din păcate, uite că de-a lungul timpului, marginalii sau să zicem citoplasmatici, cei care nu sunt nucleari într-o societate, cei care nu sunt puternici zilei, au tot fost așa cumva marginalizați și iată în zilele noastre, prin termenul ăsta conspirație, sunt cumva ușor declarați săriți de pe fix, că zicem așa, cumva nebuni. Da? Au niște idei de-astea politice ciudățele și hai să ne ferim de ei cum ne ferim de nebuni. Nu-i bine, pentru că, din păcate, multe dintre ideile astea, să zicem așa, dizidente, până la urmă au devenit de mainstream, adică nu au mai fost apanajul unui grup minor. Și cel mai clar exemplu este însuși creștinismul. Da, deși el nu și-a dorit neapărat o funcție politică, a spus de la început Iisus Hristos că să dai cezarului ce e al cezarului, adică cumva să te supui lui și a lui Dumnezeu ce e al lui Dumnezeu, adică cumva tu ca și creștin îți faci treaba, îți faci munca ta pentru cezar și după care îți faci cumva pentru sufletul tău munca pentru divinitate, deci te pregătești cumva pentru divinitate. Asta e una dintre ele și plus de asta mai sunt și altele, cum ar fi de exemplu fumatul. La începutul secolului 20, fumatul era bănuit de către unii că duce la cancer pulmonar și s-a spus, dom'le, nu este o astfel de, să zicem așa în ghilimele, conspirație, nu e adevărat și până la urmă s-a adeverit și multe altele care nu vin acum în minte. Deci iată că trebuie cumva să judecăm. Apropo de fumatul de fapt nu a fost dovedit niciodată direct 100% și asta din simplu fapt pentru că ai suficienți oameni care trăiesc foarte mult, inclusiv 100 de ani și sunt fumători toată viața și nu mor. Asta nu e ca o cianură. Dacă îți pun cianură lângă tine și baci, toți mor, fără excepție. Atunci aia este clar. Dar în schimb ce are conexiuni puternice fumatul legat de cancer. Da, dar dovedit 100% că te omoară, nu, ci doar că ești te predispune. E o diferență între cele două. Da, uite, este într-adevăr un lucru de luat în seamă, într-adevăr, că nu toți fumătorii au cancer. S-ar putea să fie, de fapt, o condiționare mai mult, ci nu o cauză principală. Nu, pentru că pe lângă asta noi acum la nimereală aruncăm, de exemplu, nu știm câte pachete sau câte țigări pe zi, nu cunoaștem contextul sau inclusiv cum îi zici, genetic, oamenii ăia, ce gene au, sunt oameni care au gene, pe aia poți să arunci ce vrei tu, că aia tot îți 300 de ani. Îi iei pe supraviețuitorii de la
bombele nucleare din Japonia, care îi vezi pe aia, că am fost la nu știu câți metri sau 100 de metri de explozie și îi vezi că au trăit până la 100 de ani. Și așa ceva este incredibil. Și ai alți oameni care trăiesc toată viața absolut perfect, mișcare, exerciții, mâncare bună, cu adevărat bună. Toți am putea merge să zicem că e adevărat că toți mănâncă bine, că exersează, etc. Și mor la 30 ceva de ani de cancer. Deci nu contează până la urmă. Adică contează, da, în funcție, în forma în care ne expunem, da, dar sunt oameni chiar și cu expunere, băi, tot trăiesc. Deci aia trăiesc și asta este puterea genelor care nu poate fi contrazisă, de fapt. Într-adevăr, predispoziția e foarte importantă și există predispoziție și pentru sănătate, cum zici tu, a genelor, dar și pentru boală mai ales. Și multe dintre boli, din păcate, se transmit ereditar și astea duc într-adevăr la probleme. Și atunci, cum am vorbit, fumatul sau știu, alte obiceiuri din astea mai nesănătoase pot doar să condiționeze. Zi. Vorbeam despre Hrușcev, ideea că el a fost confruntat de când a fost el să viziteze americanii, a fost confruntat de un președinte de la 20th Century Fox, iar președintele respectiv s-a gândit el că să vorbească el de fapt cum a ajuns el să fie acolo și că ce drum greu și că era sărac și că a ajuns sus și că ăsta este visul american. Bine, el fapt ce a scos în evidență este suferința și că vezi că din suferința asta poți să te duci sus. Și cumva că în URSS, în comunism, nu se poate face chestia asta. Iar Hrușcev de fapt tocmai în direcția aia mea și el, identic, și anume faptul că tot așa de jos de tot și că de jos de tot cel ajută unde a ajuns acum să reprezinte URSS. Și direcția unde vreau eu să merg cu exemplul ăsta este că mulți vorbim de fapt despre aceeași direcție, dar un drum este bătătorit, iar altul este un drum cu asfalt. Cel care a mers mult pe drumul bătătorit își va apăra drumul bătătorit dacă el consideră că a cunoscut-o pe nevasta lui acolo și că ce frumos mergea el fără încălțăminte și nu știu ce. Și sunt chestii care sunt personale sau emoții și sunt ceilalți care dau un exemplu, eu acum fac o mică paralelă, au mers pe autostradă și nu se gândesc, deși au drum mai bun decât ceilalți, dar în capul lor se gândesc doar la cât au stat în aglomerație, pe ce drumuri și ce nasol a fost și cât timp a pierdut. Adică chiar și dacă ai mai bine, unor nu înseamnă neapărat că ești mai bine. Iar cam asta e unor diferența între drumul ăla mai nasol și drumul ăla bun. Cel care are drumul bun îl valorează mult mai puțin, că el merge repede, nu stă să mai vadă ce se întâmplă. Tocmai cel care pe drumul bătătorii merge mai încet, se uită mult mai în stânga, în dreapta, vede oaia lui X, Y, vede casa de pe colț. Unor asta se întâmplă în viață, deși ai multe lucruri mult mai bune și care sunt mult mai frumoase și care s-au lucrat mai mult și sunt mai rafinate, dar totul se întoarce iar la persoană. Cine ești tu ca om? Iar dacă tu ca om nu ai valori, totul se întâmplă repede, totul, hai, repede, hai că trebuie să ajung acolo. Nu există grabă și nu există prea târziu, ca asta ziceam și ție. Toate lucrurile se întâmplă precis la timpul lor. Este imposibil să grăbești ceva. Iar dacă o grăbești, timpul tău se va scurge oricum, exact când va fi să se scurgă. Cel mai nasol lucru în viață, din punctul meu de vedere, este să nu știi de ce trăiești. Cam asta aici vreau să ajung cel puțin. Da, uite, foarte interesant spus. Te-a lăsat să vorbești, că în momentele tale când devii înțelept așa și vorbești în parabole sunt foarte interesante. Dar avea multe de spus și evident din ce am discutat noi nu este nici 1%. Avem de gând să refacem cumva acest podcast, să revenim cu alte episoade în viitor. În funcție și de timp, că trebuie să vă spunem că ne-a luat cam vreo 7-8 ani, așa, până când, cam de atunci tot încercăm noi să facem ceva de genul ăsta, un video. Inițial ne-am gândit doar pe audio, dar uite că n-am găsit timpul și din păcate au trecut ideile pe lângă noi fără să le consemnăm, ca niște copii care nu s-au născut.
Și sperăm că de acum încolo o să fim mai vigilenți așa și să le păstrăm, măcar ca un jurnal de idei. Dar dacă nu cumva, ca pilde și pentru alții să se inspire din așa ceva. Noi vă mulțumim pentru atenție și sperăm să aibă cumva succes partea asta pe care am încercat-o la primul nostru episod de dialog din ăsta așa filmat. Mulțumesc și eu pentru atenția care ai acordat-o ca să faci pasul ăsta și că te-ai gândit la mine ca persoană care să încerci direcția asta și sper că putem continua într-un mod consecvent. La revedere, numai bine!